Bună seara! Azi o să vă prezint un truc super. Este ușor de făcut, da? Dar azi va fi ceva mai deosebit. Pentru că de data asta nu o să vă arăt cum se face trucul. O să trebuiască să dați peste 100 de like-uri, bineînțeles, dacă vă place, ca să vă arăt tutorial. O să arunc cărțile publicitare. Am aruncat și cutia, hai să trecem la treabă. Vreau să alegeți o carte. Asta, sigur. Stați-vă la ea. Da? Voi face pachetele. Da? Alegeți una dintre aceste pachete. Stai să se vadă mai bine. Așa, se vede. Acum da, se vede. Ok. Alegeți una dintre aceste pachete. Acesta? Acesta sau acesta? Acesta? Sigur? Ok. Îl lăsăm aici deoparte. Da? Cartea este aici pusă. Bine. Alegeți una dintre aceste pachete. Ăsta? Sigur? Sigur ăsta? Ok. Punem deoparte. Da? Vom pune cartea dumneavoastră aici. Da? Voi pune pachetul ăsta aici și ăsta aici, da? Voi face iarăși pachetele, cele 3 pachete. Sper că se vede, da? Da. Ok. Hopa, hopa. Așa, asta voi pune aici. Asta aici. Asta îl voi pune aici. Cumva asta a fost cartea dumneavoastră? Nu? Ce carte a fost? 5 de inimă neagră? Ok. C-I-N-C-I D-E-I-N-I M-A-N-E-A-G-R-E. Da? A ieșit 5 de inima neagră. Dacă vreți să aflați cum am făcut acest truc, dați peste 100 de like-uri și o să vă arăt, da? Pe data viitoare.